Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Eu sunt Nina, sunt gazda voastră și mă bucur tare mult să vă am alături. Trebuie să mulțumesc încă de la început tuturor celor care mi-au lăsat comentarii, care au dat like-uri, care s-au abonat, dar în general trebuie să vă mulțumesc tuturor pentru simpla voastră prezență la fiecare lectură pe care eu o public. Așa că, dragilor, sunteți minunați, sunteți deosebiți și vreau să vă transmit toată energia pozitivă pe care voi, la rândul vostru, mi-o transmiteți prin mesajele frumoase, prin like-uri și prin faptul că vă abonați la acest canal și în felul acesta contribuiți, desigur, aveți o contribuție importantă în dezvoltarea și susținerea acestui canal. Azi voi face o lectură generală pentru luna lui octombrie. Așa că, dragilor, dacă aveți Soare, Lună, Venus sau Ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este desigur și pentru voi. Desigur, nu trebuie să uitați că sunteți stăpânii propriei voastre vieți și voi vă construiți singurei propriul viitor. Așa că luați decât acele informații care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt și alte persoane care au nevoie de informații. Desigur, puteți completa această lectură cu vizionarea celorlalte zodii care pot reprezenta pentru voi ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Așa că, dragilor, așa cum am obișnuit la fiecare început de lună, haideți să vedem câte o carte pentru dragii mei din Scorpion, pentru fiecare săptămână întreagă, da? Formată din 7 zile a acestei luni octombrie. Stați așa, să vedem. Știți că folosesc, cei care mă urmăresc de ceva vreme, folosesc acest oracol al frunzelor de ceai și scoatem câte o carte pentru fiecare săptămână în parte. Pentru a doua săptămână, a treia și ultima săptămână. Sunt 200 de cărți, cum bine știți, ceea ce mi-ar face imposibil să le pot amesteca cu mâinile. Bun, dragilor, haideți să vedem prima săptămână. Se pare că unii dintre voi veți fi puși în situația în care va trebui să aveți grijă de anumite dificultăți pe care se pare că le aveți de ceva vreme. Și va trebui să le acordați atenție. Niște situații care v-au tot creat anumite dificultăți, anumite probleme și care trebuie să le acordați atenția cuvenită. În a doua săptămână avem Taurul. Și se pare că ești foarte înverșunat să nu dai un pas înapoi în fața opoziției, să arăți forță și să arăți atitudine. Nu te vei da înapoi în fața lucrurilor care se opun și vei continua să arăți că ești puternic și că ai forța necesară să te lupți cu orice problemă ar veni în viața ta și presupun că este legată și de aceste situații care ți-au adus așa mici probleme până în prezent, care s-au tot ținut scai așa de tine în ultima perioadă. În a treia săptămână avem Acul și Ața, care se pare că tot efortul pe care tu îl vei depune va avea și un rezultat pozitiv. De ce? Pentru că o dorință sinceră va fi împlinită. Indiferent cât de dificil ar fi părut, se pare că ceva vei reuși, ceva ce tu ți-ai dorit din tot sufletul, a fost o dorință foarte sinceră de-a ta și foarte din adâncul sufletului, care va fi împlinită în a treia săptămână din octombrie. A patra săptămână din octombrie, cu prelungire până la sfârșitul lunii lui octombrie,
Adică încă vreo, mi se pare 4 zile, cred că 4 sau 5 zile, dar cred că 4 zile sunt. Avem masa. Masa care ne vorbește despre o muncă asiduă, o muncă grea pe care o vei finaliza. În sfârșit vei obține această stabilitate de care ai atâta nevoie. Vreau să verific ceva numai un moment, chiar sunt în... Îmi cer scuze, trebuie să las telefonul pe... Gata, am rezolvat ca să nu îmi sune când sunt aici în conversație cu voi. Îmi cer scuze. Bun, deci în a 4-a săptămână o muncă grea care, cum să spun eu, indiferent cât de grea este, pe tine te va face să mergi înainte și o vei face foarte bine și în felul ăsta vei obține o stabilitate. Haideți să vedem ce ne spune și acest oracol al trandafirului mistic. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în luna lui octombrie? Ho, ho, ho! Haideți să vedem ce avem aici. Și încă o carte, te rog, pentru dragii mei din Scorpion, pentru luna lui octombrie. Dragilor, le voi lua decât cele care, pe cea care s-a pus chiar peste cărți. Bun. Haide, dragilor, să vedem despre ce e vorba. Și avem așa, unii dintre voi aveți chiar o conexiune de suflete pereche. Sunteți oarecum, încercați, nu știu, să puneți limite, dar de ce? Pentru că aveți un sentiment de dualitate. Cumva unii dintre voi, posibil mai ales pe partea asta amoroasă, să aveți pe cineva care, exact, un yin și un yang, un masculin și un feminin, aveți acea caracteristică, cum să spun eu, în opoziție, care de obicei se atrag, da? Știm foarte bine că e legea aia a magnetismului, da? Dacă avem același pol, lucrurile se vor respinge. În schimb, dacă e unul negativ și unul pozitiv, cumva ele se atrag. Cam așa sunteți și voi. De ce? Pentru că avem suflete pereche, fata cu șarpele, flăcări gemene, ochelari de soare și oglindă. Acum, care este situația? Situația în felul următor. Vrei să, nu știu, percepi că ceva te atrage, poate la o altă persoană sau poate chiar la persoana lângă care te afli. Cumva parcă te vezi în oglindă, parcă uitându-te la celălalt, parcă te vezi pe tine sau îți vezi chiar propria ta reflexie și îți dai seama că ai o percepție un pic mai deosebită și poate vei începe să te apreciezi mai mult și poate vei reuși să înțelegi că ești puternic, ești puternică. E ca și cum ai da pentru un moment timpul înapoi și te gândești, dom'le, eu chiar am putut să trec peste asta. Asta te face să fii mai puternic și probabil că tocmai de aceea avem și acest taur aici. Asta te face să nu dai un pas înapoi și indiferent câte obstacole ți apar și câtă opoziție întâlnești în calea ta, e o lună în care pur și simplu nu vrei să te lași bătut și nici nu mă miră dacă faceți acest lucru, pentru că este o caracteristică generală a zodiei voastre. Cât privește sufletele astea pereche, unii dintre voi chiar pot să înceapă o nouă relație sau să intre într-un parteneriat. Poate chiar să-și găsească partenerul pe care îl vor avea tot restul vieții. Dar cum o veți face? Punând anumite limite. Nu veți mai accepta toate mizeriile și toate lucrurile pe care poate le-ați acceptat până în prezent. Veți pune limite.
Da? Nu vezi, cum am mai spus, indiferent cât de mult v-ar place această persoană, cât atracție ați avea față de această persoană, veți pune așa niște reguli foarte stricte peste care să nu se treacă când e vorba de voi și de tot ce ați suferit poate până în prezent, nu o veți mai face. Da? Veți pune limite. Se pare că putem vorbi de flăcări gemene. Ce înseamnă asta? Că e cineva care vă complementează, care vă completează și în felul ăsta vă veți da seama că totuși există persoane care să vă completeze, pur și simplu. Vă dați ochelarii jos, da, metaforic vorbind, și priviți, aveți o percepție mult mai clară, în care vă veți da seama că viața nu e întocmai ca acea imagine pe care o vedem prin ochelarii de soare, da, care este închisă, da, nu este, și vă veți da seama de fapt cu mai multă claritate că chiar poate meritați, faceți așa o introspecție și viața voastră și vă dați seama că meritați totuși. Și ce aș mai vrea eu să spun referitor chiar și la această dorință sinceră pe care poate mulți dintre voi ați manifestat-o către univers, către divinitate, către acea putere supranaturală în care fiecare dintre voi credeți, tocmai de aceea probabil se și îndeplinește. Da? Pentru că este ceva ce v-ați dorit din tot sufletul vostru. Și sunteți hotărâți în această lună octombrie, sunteți hotărâți să alungați tot ceea ce v-a cauzat probleme, ce v-a cauzat dificultăți, punând limite, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. Haideți să vedem ce ne spune tarotul, dragilor, să vedem ce energii, mesaje, sfaturi vin pentru dragii mei din Scorpion în luna lui octombrie. Haideți să vedem. Și avem un paj de bâte, avem un 4 de cupe, 8 de cupe, avem karma sau judecata, stați așa că era să greșesc, și aliatul vostru în această lună este cine putea să fie decât Marea Preoteasă, o carte despre care vorbim imediat. Dragilor, situația actuală cu acest paj de bâte îmi vorbește despre poate cineva tânăr din viața voastră care, nu știu, prin atitudinea sa sau poate descoperă ceva important, dar vine cu o schimbare pozitivă în viața ta. Această persoană tânără poate să fie chiar și copiii voștri sau un copil de-al vostru, un nepot, nu știu, poate o soră mai tânără, un frate mai tânăr, da, cineva mai tânăr decât voi. Dacă nu vorbim de o persoană și vorbim de o situație, se pare că în momentul actual tu vei face o descoperire importantă, care, cum am mai spus, îți va schimba viața într-un mod pozitiv. Afli cum trebuie să acționezi într-o anumită situație sau vei cunoaște pe cineva foarte pozitiv care va veni cu această schimbare, da? Este cineva cu bune intenții și pentru unii dintre voi se pare că a venit confirmarea că ești pe calea cea bună, că vei afla un rezultat favorabil. În general, pajul de bâte este cineva sau este o veste destul de pozitivă care îți aduce așa un dram de energie în plus, în așa fel încât să mergi mai departe. Da? Și să vină o stabilitate. Nu știu, poate la locul de muncă, poate schimbări în general favorabile pe partea asta profesională, cum de asemenea e posibil în cazul în care căutai un loc de muncă, să faci un interviu care să aibă un rezultat pozitiv. Da? Asta înseamnă că poate chiar l-ai avut deja, cumva pentru alții mai poate să apară un job care într-adevăr să vină așa ca o gură de aer proaspăt și să te facă pe tine să-ți dai seama, domne,
înseamnă că nu merge, trebuie să meargă și mie bine. Avem, cred că e legată foarte mult de cartea asta în care tu vei începe așa să rezolvi din anumite probleme, anumite dificultăți prin care tu ai trecut și probabil că una dintre ele poate să fie chiar și pe partea asta profesională. Dacă vorbim de bani, dacă ai avut probleme cu banii, se pare că poate apărea ori un împrumut, ori o creștere de salariu sau pur și simplu un câștig neașteptat care cumva te va echilibra pe partea asta financiară. Dacă vorbim de dragoste, perechea voastră, pentru cei care sunteți într-o pereche, sunteți într-o relație, căsătoriți, da, sau indiferent cum sunteți, formați o pereche, perechea voastră s-ar putea să vină cu o veste tare bună. Și nu m-ar mira ca perechea voastră pentru unii dintre voi să fie vreun semn de foc, berbec, leu sau săgetător. Cert este că vine așa cu o veste bună și e posibil ca voi deja să aveți în plan, nu știu, să faceți ori o călătorie așa în doi, iar dacă sunt ceva probleme în relație, este un moment foarte oportun să-ți dai seama dacă relația voastră merge în direcția corectă sau poate ar trebui să schimbi ceva. Dacă vorbim de persoanele care sunteți singure, de asemenea, e posibil ca de curând să fi cunoscut o persoană tânără, foarte energică, mai tânără decât voi, foarte energică și cumva parcă nu te atrage foarte tare partea fizică, cât te atrage energia acestei persoane și atitudinea pe care o are. Da? Bun, haideți să vedem cum stăm cu munca. Cu munca de-a lungul lunii lui octombrie. Ce am văzut până acum este situația actuală. Bun, haideți să vedem cu munca. Avem un 4 de cupe, dragilor. 4 de cupe vine cu un soi de apatie. Posibil rutina să nu prea vă placă. Nu știu, aveți așa o stare de plictiseală, o stare în care parcă nu vedeți rezultate relaționate cu munca. Șanse pot veni de îmbunătățire pe planul ăsta profesional. Problema este că sunteți așa de îngândurați și așa de necăjiți dintr-un anumit punct de vedere profesional, încât nu vedeți șansa care vi se oferă. Probabil că luna lui octombrie poate cumva ar trebui să fii un pic mai atent și chiar dacă reușești să vezi acele oportunități care se îndreaptă către tine, e posibil să fie decât una, ai puterea necesară să-ți dai seama cam ce este important pentru tine și ce nu. Da? Așa că nu știu, pe partea asta a muncii aș zice că ori aveți un loc de muncă în care faceți mereu aceeași mișcare, faceți mereu aceleași lucruri și astea la un moment dat voi care sunteți vreți să știți din ce în ce mai mult și chiar dacă o faceți bine, dar cumva apare, cum am mai spus, starea asta de apatie și de plictiseală. Totuși, chiar dacă vă vine o oportunitate în viața voastră, să aveți grijă ori să nu o pierdeți, ori și dacă vă veți da seama de ea, să o analizați foarte bine și să vedeți dacă într-adevăr prezintă importanța pe care aparent cel puțin o are la început. Pe partea asta a bănuților avem un 8 de cupe. Un 8 de cupe care ne vorbește de a-ți asuma un risc financiar. Dar ar fi bine să-l faci decât pe banii tăi. Să nu implici și alte persoane. Nu știu, poate vrei să intri în această oportunitate care ți se oferă, tocmai pentru că e posibil să-ți aducă ceva bănuți în plus. Cert este că cumva, chiar dacă îți asumi un risc, o vei face numai tu, fără să implici și alte persoane. În general, 8-ul de cupe ne vorbește de cumva mergi un pic
parcă vrei să te îndepărtezi așa de o situație destul de negativă din punctul ăsta de vedere material și ești dispusă să-ți asumi acest risc doar ca să mai câștigi ceva în plus. Totuși, aș spune că cumva unii dintre voi posibil să-și cam ia gândul la vreo sumă de bani de la anumite persoane pentru care voi poate că i-ați ajutat și a trecut timpul și cumva posibil această sumă de bani nu s-a mai întors la voi și cumva e posibil și lucrul ăsta să vă cam luați gândul cu totul, dar cam încheiați relația, ca să zic așa, cu respectiva persoană. Cumva e ca un fel de lipsă de onestitate pentru voi, iar lucrul ăsta nu prea îl iertați așa ușor. Ei, pe partea dragostei, dragilor, avem karma sau judecata, care ne vorbește despre, cum să spun eu, despre acea armonie și acea înțelegere pe care o poți căpăta de-a lungul lunii lui octombrie. Unii dintre voi vor experimenta o încercare sinceră de a reîncepe din nou o relație cu posibil o veche iubire. Alții, cumva, parcă dacă aveți ceva probleme în relație și te simți că ești nefericit, posibil să vrei să iei o pauză pentru a-ți da seama mai bine dacă accepti situația sau vrei să faci o schimbare de direcție. Judecata ne vorbește foarte mult de schimbări, în general schimbări pozitive și sau schimbări necesare. De asemenea ne vorbește de reconcilieri, de reîmpăcări, poate chiar cu tine însuți, cum bine am văzut aici, da? În care tu efectiv te împași cu tine și îți dai seama că ca fiecare om, probabil că ai avut greșelile tale și ți-ai dat seama de ele și poate ai încercat să lucrezi la ele, dar în mare parte îți dai seama de fapt că au fost lucruri grele, au fost situații grele pe care ai reușit să le duci cumva la bun sfârșit. Iar din punctul ăsta de vedere al dragostei, se pare că sunt, aici am totuși parte, cum bine am văzut de încă de la început, de conexiuni de suflete pereche. Și, cum bine am mai spus, chiar dacă să zicem că vei reuși poate să rezolvi anumite probleme legale relaționate cu dragostea, asta poate să fie, nu știu, o situație de divorț, de partaj, de ceva legat de lucrul acesta, dar cumva pentru tine a fost o lecție importantă și va fi o lecție importantă. Cum de asemenea trebuie să vă spun că puteți primi un apel important atât pentru cei care sunteți în relație cât și pentru cei care sunteți singuri, care de asemenea va veni cu schimbări, va aduce schimbări. Eu aș spune că pentru cei care probabil se află, mai sunt și situații de genul, cei care se află poate într-o situație de divorț, se pare că veți avea un câștig de cauză în această situație. Acum, care este aliatul vostru? Cel care vă sprijină, arcanul care vă sprijină în această lună octombrie, avem Marea Preoteasă, dragilor. Marea Preoteasă care ne vorbește de înțelepciune, de faptul că știți foarte multe lucruri, posibil să fiți foarte buni sfătuitori, dar sunt lucruri pe care le țineți pentru voi. Cumva aveți acea înțelepciune să spuneți e ok dacă lumea chiar nu știe totul despre mine. Sunteți cel mai greu de descifrat semn zodiacal, iar Marea Preoteasă de fapt și de drept cumva vine cu acest sprijin și întărește faptul că veți fi cum să spun eu, cum am mai văzut foarte bine, veți pune limite în primul rând,
Nu veți mai permite să fiți călcați în picioare, să vi se vorbească urât sau să acceptați tot felul de mizerii, iar în afară de lucrul acesta, aș zice că veți afla multe lucruri, dar le veți ține pentru voi. Le veți ține pentru voi și o să fie o lună în care, nu știu dacă o să vă mai intereseze așa de mult bârfele, lucrurile astea negative. De ce? Pentru că pe voi vă încarcă. Și e ca și cum mai pe simplu așa, eu știu ce am de făcut, nu mă mai interesează ce spune Xul Excu, nu mai știu cine, despre mine, despre ce fac eu. Eu atâta timp cât știu că fac bine ceea ce fac și nu fac rău nimănui, cumva nu prea vă interesează ce spune restul lumii. Cert este că sunteți hotărâți să vă comportați și aveți atitudinea acestei mari preotese care știe foarte multe, are cunoștințe foarte vaste, are o înțelepciune foarte mare și în același timp spune celorlalți decât atât cât trebuie să știe. Și nu mai mult. Vă cunoașteți, ca să zic așa, propriul interes și vă folosiți intuiția și toate aceste lucruri în propriul beneficiu. Mai este un lucru foarte interesant, faptul că sunteți foarte atenți la fazele lunare. Mulți dintre voi, posibil, chiar să fiți interesați de, și nu m-ar mira, de științele astea oculte, de faptul cum nu știu, o să țineți cont cumva când e lună nouă. Dacă e lună nouă, atunci începe un proiect, pentru că știm foarte bine că luna nouă, da, ca să nu o confundăm cu luna plină, luna plină este cea în care ne punem dorințe. Luna nouă este cea în care putem începe un proiect. Da? Și se pare că veți ține cont de fazele lunare, e posibil și acest lucru. Haideți să vedem, dragilor, ce numere angelice am pentru voi, pentru dragii mei scorpioni, în luna lui octombrie. Ce vrea Universul, Divinitatea să vă transmită prin aceste numere angelice? Haideți să vedem. Aș vrea să vă spun un lucru. Unii dintre voi, posibil, să vă fi simțit, poate chiar folosiți de către cineva și nu mai vreți acest lucru. Tocmai de aceea veți spune limite. Da? Alții, încă un aspect foarte important pe care l-am văzut acum. Dragilor, unii dintre voi e posibil să fi simțit în ultima perioadă că ați avea ceva făcut, că cineva cumva v-a furat din energie, cumva a încercat poate să vă facă rău, poate printr-un furt de energie, da, acei vampiri energetici, și tocmai de aceea veți lua măsurile necesare. De ce? Pentru că Marea Preoteasă știe cum să se protejeze. Și voi, posibil, în această lună vă veți proteja. Tocmai de aceea veți încerca să nu mai stați pe lângă persoane care știți că vă transmit o energie negativă, să nu mai fiți atenți la bârfe, să nu mai urmăriți tot felul de știri, de vești, de informații negative, tocmai pentru că simțiți nevoia de a vă reface din punct de vedere energetic. Da? Bun. Și avem... Haideți să începem cu acești 3 de 5. Avem ori data de 5 octombrie, ori data de 10 octombrie sau de 15 octombrie, ceva important, ceva care va ieși în evidență pentru voi, sau persoane născute poate într-o zi de 5, într-o zi de 10 sau într-o zi de 15, indiferent de lună. Și ce ne spune? O schimbare importantă e pe punctul de a ajunge în viața ta. Și asta te va face să schimbi, încă o dată, să schimbi de direcție, tocmai ce am vorbit până acum. Să schimbi direcția drumului tău, așa că fii optimistă și menține-te pozitiv
pozitivă. Exact ce am discutat și aici avem sunt optimist, sunt optimistă. Acum, dragilor, numărul 5, în general, ne vorbește de libertate, ne vorbește de schimbare și de curiozitate. E posibil, așa cum bine am văzut că o să aveți așa ceva mici dificultăți, mici un pic de instabilitate, așa, din cauza posibil a unui conflict sau poate a unor tensiuni care vor apărea poate în prima săptămână a lunii lui octombrie, dar peste care cumva vei face așa într-un fel anume să fii cât mai flexibil și să te adaptezi. Pentru că toate aceste tensiuni, toate aceste mici conflicte, mici probleme care pot apărea, cu ele aduc schimbări. Schimbări poate în modul tău de a gândi, în modul de a vedea lucrurile, de a vedea situațiile și am văzut foarte bine lucrul acesta. Ce mai avem? Mai avem cifra 7, 7 octombrie posibil sau posibil să fie și pentru persoanele care sunt născute într-o zi de 7, care ce ne spune? Ne spune în felul următor, că ai o minte foarte rafinată și o dorință foarte profundă de a descoperi acele mistere ale vieții. Inteligența ta, atât pe plan informativ ca și pe plan spiritual, îți dă această cunoaștere mai mult decât a celorlalți. Și asta o vedem cu această mare preoteasă. Sunt strălucitoare. Acum numărul 7, cifra 7 este cifra înțelepciunii, cifra introspecției, cum bine am văzut, a inteligenței și acelui caracter ferm, hotărât, care spune până aici, de aici încolo fiecare cu treaba lui, da, sau nu mai accept cu tare lucru. Ne vorbește de acea gândire profundă, de spiritualitate și un puternic simț de observație în această lună, dragilor. Și nici nu m-ar mira, de ce? Pentru că deja cam de pe la jumătatea lui octombrie începe zodia voastră, așa că profit de acest lucru să vă spun tuturor un la mulți ani sincer pentru toți cei care sunteți născuți în a doua jumătate a lunii lui octombrie. Dragilor, tot ce e mai bun la voi să vină. Haideți să vedem inițială de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care veți interacționa sau care vor avea ceva importanță pentru voi în această lună octombrie. Haideți să vedem inițiale de persoane, nume, prenume, pseudonim sau porecle pentru zodia Scorpion. Și avem prima, această frumoasă floare de lotus, avem litera N, litera M, avem litera O, litera Y, litera F, încă 3, te rog, litera L, litera O încă o dată, se repetă, și W. Bun, dragilor, acestea sunt inițiale de nume, prenume, porecle sau pseudonim de persoane cu care voi veți interacționa mai mult în această lună sau care vor avea o importanță anume pentru voi. Eu urându-vă să aveți un octombrie cât mai liniștit, cât mai plin de multe vești bune, de multe cadouri, da? Pentru cei care își vor celebra zilele de naștere, de multă fericire și de multă energie pozitivă, dragilor. Până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți!